Salutare și bine ați venit! Astăzi avem un Ford Focus 1 6 TDCi cu aproape 400.000 de kilometri. Momentan zâmbesc că n-a apucat să intre mașina, dar presimt că nu o să fie prea plăcut. Conform statisticilor pe care le urmărim cu drag și spor, am observat că 57%, bine, 56,6% că ați văzut aici în partea asta, nu v-ați abonat, însă vă uitați la toate clipurile. Dacă v-ați abona, ne-ar ajuta enorm să putem crește canalul, să crească conținutul, să crească calitatea și să vină mașini probabil din ce în ce mai mișto, cu lucrări probabil la fel de nasoale, că vă place chestia asta, da. Nu-mi dau seama. Cred că ne ajută totuși dacă v-ați abona în cazul în care ne urmăriți. Hai să băgăm mașina. Stai un pic, Bălică. Azi avem niște... Nerampă, Aici rugină nu o să fie. La ce te uiți cu lampa? Nu, mă uitam la conducte că pe spate să mă ajut un pic să le pot desface mai ușor. Te uiți cum vin prinderi chestii, nu știu Da, ce, să nu? fac cheia pe acolo. Cum îți lasă asta? Da, sau așa, pe acolo, pe undeva. De-aia mă uitam cu camera, nu... Ce s-a întâmplat aici? Păi șaibele de foc n-au fost schimbate la timp. Și în momentul că nu sunt schimbate la timp sau la o anumită normă de kilometri, Dar cum arată aici? pleacă funinginea de jos, Deci cum arată aici de... gazele, iese pe lângă injector și apare problema asta. Mamă, ce scârboșeni, ești nebun? Bine ați venit pe teritoriul 1.6 Ford. Mica mea. Păi și Bălică, care e pasul următor? Adică ce urmează? Ce facem? Păi primul pas a fost îndepărtarea instalației electrice. Al doilea pas, depărtarea sistemului de alimentare tur-retur. Și asta faci și cu le conductele închid, acum, nu? Și închid, izolez capace, tot dopuri, punem peste tot ca să nu ne intre ca la mină. Și după ce desfac asta, desfac galeria ca să-mi fac mult mai mult loc pentru demontarea lor și după aia încep să scot injectoarele. Doamne ajută! Putem desface conductele rapid.
de admisie. Am dat jos rampa de la injectoare, da? Rampa, conductele. Am închis toate găurile, adică 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 și jos 1, 2, 3, 4. În momentul ăsta am tăiat niște cârpe, am introdus în fiecare port al chiloasei, adică partea de admisie și partea de evacuare până vin gazele. Și în momentul ăsta începe mineritul. Mineritul ce înseamnă? Spargerea calaminei, toată de aici, din jurul injectoarelor și după capacul de curbutori. Și m-am și pe asta. Stai că poate mi-e suficient afară. Mănuțele ăla de-a umblat aici. Acum și cu tine. Trebuie să înlocuim cablajul de la senzor. Noi nu prea facem electrică, dar a avut Dragoș o pasiune pentru treaba asta. A zis nu, fiindcă am identificat problema, vreau să vedem dacă se găsește cablajul și rezolvăm. Este în aceste două fire care vin din pompa de ABS, de MOF. Și colegii mei dragi și iubiți nu au fost în stare să scoată un fir afară, să schimbe două mufe. Eu am o fobie, deci nu frică. Deci eu dinainte să fiu cu problema în față, mi-e frică de treaba asta. Eu și tot ce înseamnă electrică am o teamă. Mai ales electrică la Renault. Hai să zicem. Deci nu mi-e drag de electrică. Dacă sunt oameni care se pricep și cărora le face plăcere să facă treaba asta, de ce să mă bag eu? Uite. Am simțit așa că vii. Când vii spre mine, parcă îmi dau seama așa, am un grinci așa și îmi zice, bă, vezi că cineva vrea să fură ceva la tine. Și cât de la viața? Adică nu două timpuri, are șurubul aici. O să mă domne în pace! Ajutor, mă agresează! Ai venit aici să dai cu astea? Am venit să dau cu astea, că uite, băiatul ăsta nu mă lasă în pace. Băi, lasă-mă în pace. Te rog frumos. Ia uite. E pe mare. Să strângeți la pistol. Alinet, scoată pini de aici. Vă dați meseriași. Ți-am povestit că am rupt menghina? Vineri. Am vrut să sertizez un papuc și am băgat țeava asta pe brațul la menghina. Nu aveam forță să trag. Trebuie să trag mai așa. A plezit menghina de aici. Mașina are constatare pentru tot la motor, dar clientul ce a dorit special a dorit să-i scoatem injectoarele. În constatarea de a scoate injectoarele nu aveam cum să scot injectoarele, trebuia să mai scot și galeria, pentru că era calamină dusă pe lângă galerie. Și automat a intrat demontare injectoare plus galerie de admisie, curățare galerie de admisie, curățare portul aici sus, curățare, tragere, spălare aici și izolare aici. Dar problema esențială pentru această mașină era injectoarele să le scot, că sunt pline de calamină. Și noi vom rezolva galeria cu tot cu injectoare la pachet. Restul mai erau pierderi de ulei pe la distribuție posibil, dar nu se știe exact pentru că mașina pleacă de aici cu problema de sus. Și clientul a zis, deocamdată eu vreau să fac problema asta. Și asta vom face acum.
este... Doamne ăștia. Ai, Doamne. Dă, Doamne, să meargă tare. Aha. Doamne ăștia. Deci, ca să menționez, nu le-am scos cu presa și le-am scos manual, pentru că la presă, dacă le dă detonație, sunt șanse să le deteriorezi foarte tare. Proprietarul a zis că trebuie să le ducă la reparat injectoare, de jos asta, și de jos. Și a zis că cei de la injectoare a trimis la mecanic, adică să o facem noi. Eu n-am vrut să le scot cu presa, pentru că sunt șanse ca motorul să meargă foarte bine și injectoarele astea. Dar faptul că avea șaibele de foc arse toate și deteriorate, motorul nu mergea foarte bine. Teoretic s-ar putea să se rezolve problema cu șaibe noi, curățate și montate înapoi, cu galerii cu tot. Deci teoretic nu mai e nevoie să meargă la injectoare. Practic vom vedea la urmă și din cauza asta nu am luat presa să dau cu detonații, pentru că sunt riscuri să le stricăm. Iar rare și în momentul vă spun eu, cască gura la mine, că l-a luat somnul. Acum finisăm un pic pe aici ce a mai rămas. Curățăm pe deasupra. După care facem scaunele la injectoare. Și după ce facem scaunele la injectoare, scoatem aceste o-ringuri. Simeringuri sunt, o-ringuri, simeringuri care sunt pentru etanșare la ulei. Pare că eu stau degeaba și uitam muncește, dar de fapt eu l-ajut foarte mult. Mereu. Avem de schimbat caloriferul. Sau Isam are de schimbat caloriferul. Din cu ce te ajut, Isam? Ține-mă de vorbă, senator. Te țin de vorbă? Bine. Și ce mai faci? Ce mai spui? Hai să zicem perile. Valeo a venit măscurit cu markerul. Și când am început să ștergem aici, are cod de original 1K08 etc. și aici scrie Volkswagen AG. Deci Valeo e original. Mulțumim, Valeo. De menționat. Pot să menționez și eu, am un prieten și un coleg de muncă, are o mașină din 2003, cred că. Bă, țigănește mașina aia de mulți ani. În momentul ăsta cred că ar fi cazul să dea jos bordul, să schimbe caloriferul. Îl dau în gât, e vorba de alin. Toate lucrurile se fac părând. Și când te înhame așa în mai multe, trebuie să le iei treptat. Să termini o parte, te apuci cealaltă. Când mă apuc de interior, poate, în 2-3 ani îl schimb. Cred că înainte îmi Deci avem două truse aici, una de curățat țeava până intră injectorul până jos
și acest dispozitiv care curățăm scaunul de la injectoare. Ăla e aproape gata. Ăla nu mai trebuie nimic, cred că a făcut. Te-ai pierdut, pisicuț? Te le apropii? Le vom tăia mai scurt, da? Și le băgăm mai jos pentru a curăța prima parte de aici cât se poate de bine. Două. Deci aici e un kit, da? Șaiba de foc, da? Hai să vă arăt. Deci șaiba de foc la injector, simeringul de jos și ăsta vine pe injector care îl ține apăsat așa. Bună dimineața! Suntem ziua a doua. Prima am reușit să scoatem injectoare, să dăm jos galeria de admise, rampă, alimentare, injectoare, instalație electrică, traseu, alimentare, gaze, epurator, etc. Le-am curățat pe toate, aproape toate. Acum în ziua a doua începem curățarea galeriei de admise, care arată așa. Da? Asta este calamina care a ieșit de la injectoare, da? Țeava de la răcitorul de gaze, da? Care arată așa. Le curățăm întâi calamina, mergem în aparatul special de curățare galerii și alte piese. Le vom spăla, le vom sufla, vom spăla și epuratorul care e acolo, conducte, după care vom începe pasul numărul 2, montarea inversă demontării. Vor începe injectoarele, că le-am curățat aseară, Rareș plecase când le-am curățat eu. Sunt curățate de calamină, o să punem injectoarele, galeria, epuratorul, conducte, tot, etc., instalație, pornită și la client.
Deci am pus o-ringurile pe galerie, acum dau cu vaselină siliconică pentru că intră foarte greu galeria. Am montat o-ringurile, le-am dat cu vaselină siliconică, așa, acum dăm și injectoarele. E o vaselină care merge până la 1000 de grade, 1000 și ceva de grade, dar trebuie să aveți mare grijă, să aveți găurile închise. Bine, puteți să nu fie dopuri, dar să aveți grijă să nu ajungă vaselina asta vreodată pe traseul de alimentare cu combustibil. Șaibele noi sunt puse de aseară. În teorie, primul lucru care îl facem acum e inversia demontării de injectoarele. Le vom monta, vom apropia șuruburile și atât. Nu le strângi pentru că trebuie să punem și conductele. Dar conductele le pui după ce punem galeria. De-aia zic, fiecare pas trebuie ținut cont. Bun, deci asta e primul pas. Și el este Gabriel, care ne-a adus soluție de spălat pe mâini. Dacă nu vă duc eu, vă curățați sufletul. Încep cu primul injector. Pune-l acolo, mersi frumos. Așa. Deci le-am apropiat, dar aici nu mai pot apropia prea mult pentru că șuruburile ajung jos. Pentru că șuruburile se prinde cu tot cu epurator. Deci trebuie să punem epuratorul și după aia mai strângem acum de apropiem complet. Pe spate s-a apropiat mai mult decât pe față. Aici mai e foarte puțin, cu câteva milimetri, dar în momentul când punem capacul de la epuratorul de gaze peste și vom strânge, se va etanșa complet. Se va arăt imediat. Hai să vedem care sunt conductele, cum sunt. Deci două, bine, ele sunt aproape amândouă. Am strâns conductele la partea de jos. Acum punem țeava de la răcitor. Care e nou. E nouă spălată, ca să facem tot traseul de răcitor, pentru că trebuie și prins în același timp. Încercăm să pornim, vom amorsa un pic, dar neavând pompă electrică, ne-am scos musul la injectoare pentru că se poate întâmpla să rămână un injector blocat. Nu s-a întâmplat până acum, dar nici nu vreau. La merge de sângeneară e o problemă, din câte știu eu, că am auzit și mi s-a recomandat. La astea nu s-au întâmplat, dar nu vreau să încerc acum. Bun, vom da la automat și încercăm să amorsăm până vine motorina. Bun, trebuie să o amorsăm noi un pic. Deci vine motorina în pompă și din pompă se întoarce pe retur la mine aici. O amorsăm un pic mai repede pompa, să-și ia motorina ea.
după aia dăm la automat. Tot bine Ford. Îmi ia Ford. Dacă ține kilometrii ăștia. Opa. Ești gata, Wissam? Stop. Cred că s-a dus toată compresia de cât am învârtit. Stop. O accelerezi, da? Hai, dă-i! Stop! Moarte. Deci ce zici tu că s-a întâmplat acum? Nu mai are compresie motorul de aia, nu știu. Pentru că este foarte uzat și s-a dus tot uleiul după piston. Și în momentul când am dat eu la automat până s-a amorsat, s-a dus uleiul după segment și nu mai face compresie. Nu mai are... În ulei facea compresie. Uzura foarte mare de motor. Accelerează și dai. Stai un pic. Ardu. Ardu. Hai, fata mea, hai, fata mea, haide! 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 Hai, fata mea, hai! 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 Stai aici, bravo! Bravo! N-am făcut nimic! N-am făcut nimic! Nu mi-am fost, da. Deci, în momentul când am pornit mașina, au fost 3 cauze. Una, calamină depusă pe scaunul de supape în momentul lucrării, automat îți scade bucățele mici, cât de mult am protejat eu, și acele impurități mici făcea să nu mai închidă scaunul de supape. Neînchizând scaunul de supape, nu mai făcea motorul compresie. Asta era primul aspect. Al doilea aspect era că motorul nu prea avea compresie suficientă, nici el, cât să fie o explozie atât de eficientă încât să arunce calamina să pornească mai repede. Și atunci a fost un pic cam greu pentru el, pentru că nu are nici compresie. Un motor care este uzat, în momentul când nu mai are ulei pe segment, pierde din compresie mai mult, pentru că prin ulei formează o conexiune de crește compresia. Deci această mașină sau acest motor de 1.6, dacă ar fi întreținut, adică să facă o mentenanță corectă la el, e un motor foarte fiabil. Dar din cauza că motorul ăsta are un consum foarte mic, omul e foarte încântat în momentul când nu mai știi, ca fiecare zi, bă, consumă puțin, nu mă duc cu ea la service, nu repar la ea, dar are nevoie de o mentenanță mai specială uneori. Adică, de exemplu, dacă se strică turbina, e specificat acolo la reparațiile motorului ăsta că trebuie să schimbi sorbul, că trebuie să schimbi pompa de vacuum, că trebuie să schimbi electrovalva, conducta de tur de presiune, toate aceste componente. Adică de la o reparație, de la o turbină banală care schimbi doar o turbină, mai sunt și alte componente care trebuie să le schimbi la 1.6 motorul ăsta. Asta așa, de principiu. Acum, el e foarte fiabil, dar trebuie să ai grijă de el un pic mai mult decât cum a fost acest motor. Na, omul n-a știut, n-a avut o recomandare corectă, poate, cine știe, habar n-am. Consumă nimic, adică are un consum foarte mic, rău de tot, foarte mic. N-ai ce să zici, motor de 1.6, să aibă și un pic de putere, să consume foarte puțin, e excepțională. Gen cum e motorul de la Logan de 1.5. E tot în categoria aia să află. Așa că, ce să zic, vrei mașină bună,
trebuie să ai grijă de ea. Nu ai grijă de ea, are ea grijă de tine. Problema e că e mai rău când are ea grijă de tine, pentru că atunci se adună mai multe probleme. Aici, dacă șaibele astea de foc se schimbau acum ceva timp în urmă, nu ar fi fost problema asta care ați văzut tot ce era acolo. N-aș fi ajuns să muncesc atâta, să fie atâtea riscuri, stres, să te chinui să scoți injectoarele, să nu se desfacă în momentul când învârți injectorul stânga-dreapta, știi? Te aduce aminte că mișcam. E un risc foarte mare, mecanicii știu și poate și voi, unii care mai faceți câteodată mecanică, na, fiecare cât știe. Sunt șanse că atunci când miști injectorul stânga-dreapta, să-l desfaci din partea de jos, de unde vine duza. Nu mi s-a întâmplat, Doamne ferește, dar cred că au pățit unii oameni și nu e bine deloc. Pentru că în momentul ăla, dacă se desface și rămâne partea de jos a injectorului cu duza în chiloasă, nu ai decât să dai jos chiloasa. La final de clip, suntem foarte curioși să ne scrieți în comentarii 1. Dacă sunteți posesori de Ford sau nu, e foarte important lucrul ăsta pentru noi. Și 2. Ce părere aveți despre Ford la un număr mai mare de kilometri? Cred că proprietarii, de fapt, ar fi mai interesant să ne scriem, dar acceptăm părerile tuturor. Și cred că a venit vremea să vedem ce facem cu asta, să-i dăm un cheie. Aline! Vii? Hai, vină cu